Bună ziua, frumoși mei tauri! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia taurului. Începem cu provocarea, ca întotdeauna, să vedem care este și cum putem să ajutăm să treceți cu bine peste ea. Taur, iulie 2024, provocarea. Ok, întârzie să apară. Ok, avem două cărți. Foarte interesant. Avem Cavaler de monede și As de cupe. Voi sunteți provocați să priviți realitatea unei relații. Relație poate fi de tot felul. Realitatea relației de prietenie pe care o ai cu cineva anume, realitatea e o realitate într-o relație. Ești provocat să te uiți foarte atent și să fii cu picioarele pe pământ în momentul în care te gândești la acea persoană, la acea relație. Da. Pentru alții dintre voi provocarea poate fi pe plan financiar cu un anume proiect pe care îl aveți și la care țineți foarte mult. Probabil munciți de ceva vreme la ceva anume și aici e posibil să vină provocarea pe partea aia. N-aș putea să spun că e neapărat o provocare complicată. Vom vedea ce iese în amănunte. Așadar, hai să vedem ce te poate ajuta sau ce alte energii vor să acompanieze această provocare. Să-i dăm un sens acestei provocări. Prima carte, 9 de monede. Foarte interesant. Hai să le scoatem pe toate patru și apoi vom povesti. Am mai sărit o carte pe aici. 9 de spade. Interesant. Ok, și mai avem încă două. 5 de cupe și 2 de bâte. Ok. Dacă provocarea este pe plan emoțional, în privința acelei relații despre care vorbeam, faptul că tu ești provocat să privești, să fii cu picioarele pe pământ și să fii foarte realist în ceea ce se întâmplă în relația ta, primul ajutor, să spunem așa, este în primul și în primul rând de la tine, respectul de sine. De ce spun asta? Pentru că văd că ești foarte căzut aici. Te văd foarte anxios, te văd foarte trist, te văd foarte dezamăgit din punct de vedere emoțional, te văd căzut din punct de vedere al persoanei tale aici, da? Individualitatea ta sau, hai să zicem, autostima ta este joasă. Nu te simți capabil să ieși din tristețea asta în care te-a năpădit sau poate s-a întâmplat ceva în relația ta și aici e vorba despre prima carte, prima energie care te poate ajuta să-ți evaluezi cu picioarele pe pământ relația, este propria ta, propriul tău respect de sine. Nu te baza pe altceva în momentul de față, pentru că avem monezi aici. Axează-te pe ce vezi că e real în relația ta, punându-te, bineînțeles, pe tine în punctul principal al vieții tale, al relației tale, spunând din punct de vedere al respectului față de mine însumi, care e realitatea relației mele. Da? Asta e primul semnal care taurul trebuie să îl aibă în ceea ce privește această provocare, da? Pe plan emoțional. Faptul că tu stai și îți bați capul și nu mai dormi bine noaptea din cauza preocupării pe care o ai în ceea ce privește relația ta nu este un, hai să spunem așa, un avantaj. Aici e vorba despre lasă-ți mintea, încearcă să te deconectezi de gândurile propăstioase sau de gândurile preocupante, pentru că e vorba aici despre o preocupare probabil foarte mare pentru unii dintre voi în ceea ce privește relația voastră, în care voi probabil ziceți, ok, și acum ce fac? Pentru că sunt aici în punctul ăsta în care trebuie să-mi evaluez relația și nu știu ce să fac. Nu mai sta doar cu gândul acolo, îți spune acest 9 de spade, pentru că intri în bucla anxietății în care poți ajunge cumva la o perioadă de depresie, pentru că următoarea carte a fost 5 de cupe și în loc să depui toată energia și toată atenția minții tale, atenția sufletului tău pe preocupare, mai bine pune-o pe respect de sine și pe
care e realitatea, privește cu adevărat realitatea relației tale sau a persoanei care o ai lângă tine, da? Dacă n-ați văzut video pe care l-am făcut despre Lilith, Lilith în balanță nu vorbește despre balanță, Lilith în balanță vorbește despre fiecare dintre noi. Și acolo balanța se ocupă cu relațiile și vă sfătuiesc să vedeți acel video pentru că veți vedea ce se întâmplă în următoarele 9 luni de zile, da? Avem de 2 ori numărul 9 aici pentru tine. Poate aici vorbim despre acest aspect. Încearcă să ieși de acolo, din coșmarul în care ai stat în ultima perioadă, pentru că e posibil să te aștepte 9 luni de depresie dacă tu nu îți impui în primul și în primul rând mândria asta de sine, să zici cine sunt eu în fața mea sau în viața mea, în relația mea, da? Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Ultima carte care a ieșit este Doiul de bâte. Doiul de bâte ne arată o persoană care se uită în trecut aici și acum, în momentul prezent, vede unde este, în ce punct al vieții ei este această persoană. Evaluează cumva trecutul. Și la tine nu este vorba de a te evalua pe tine ca persoană din trecut și până în prezent, ci e vorba despre a evalua relația ta, de unde a pornit relația ta, cum a pornit relația ta, unde este în momentul de față și întreabă-te de ce. Pentru că aici e momentul răscruci într-un fel sau altul, în momentul zero prezent al vieții tale, uitându-te, pentru că ești provocat să privești realitatea relației tale, punându-te, bineînțeles, pe tine pe acest piedestal de mândrie de sine și respect de sine, în care să spui, ok, și acum încotro. Pentru că ultima carte este încotro, după ce tu faci această evaluare a relației tale. În loc să te concentrezi, în loc să-ți lași mintea, pentru că poate tu nu vrei să te concentrezi normal numai pe prăpăstios și pe tristețe și pe dezamăgire, dar în loc să-ți lași mintea să te ducă în depresie, da? Mai bine privește cu adevărat evoluția relației tale din momentul în care a început până unde sunteți în prezent și atunci probabil că vei vedea cu adevărat realitatea. Atunci vei vedea cu adevărat când și de ce tu ți-ai pierdut respectul față de tine și ai lăsat să se întâmple sau ai acceptat să se întâmple să ai dezamăgiri peste dezamăgiri în relația ta. Cam asta e. Ce vrea să ne spună această provocare? Da, este o provocare destul de, aș spune, nu neapărat complicată, este o provocare foarte... Mie vine să spun așa ca la carte pentru taur, pentru că taurul este foarte realist aici. Cavalerul ăsta de monede poți fi tu 100% fără niciun fel de problemă. Taurul are picioarele pe pământ și mintea foarte realistă. Decât să-ți lași mintea să meargă pe cărări, să te ducă în depresie, mai bine oblig-o să privească la rece relația. De când a început și până unde a ajuns în prezent și de ce. Ca să poți să-ți faci planuri, pentru că Doiul de bâte e o carte a planurilor. Ok, acum sunt aici și mai departe ce. Da, hai să vedem surpriza pentru voi, dragi mei tauri. Ok, o avem aici, îndrăgostiți, surpriza. Pentru unii dintre voi ar putea să fie, din nou, faptul că ar putea să fie în legătură cu provocarea și să fie răscrucea de drumuri despre care vorbeam. Criza. Sunt în criză, nu știu ce să fac. Stânga sau dreapta? Aleg să rămân sau aleg să plec? Ar putea să fie asta. Pentru alții dintre voi, surpriza poate veni pe parte de conexiune. O conexiune cu cineva. Wow, 10 de cupe. Foarte interesant. Hai să vedem. Ok, au vrut să sară toate. 8 de bâte, 2 de spade și regina de monede. Pentru unii dintre voi, surpriza vine tot pe plan
emoțional, am putea să spunem pentru prima variantă, dacă e vorba despre o alegere, probabil îți vei da pardon, îți vei da seama că trebuie să faci o alegere. Într-un mod așa surprinzător, cade fisa și taurul zice, ok, sunt în punctul în care va trebui să aleg. Relație. Aici vorbim despre alegeri în relație, în iubire, ca să spunem așa. Da. Cine probabil te va ajuta să-ți dai seama că trebuie neapărat să faci o alegere, ar putea să fie cineva din familia ta sau în urma unei discuții, ar putea să fie, da? Discuții care îți va deschide ochii într-un fel sau altul. De-aia spun aici, simt chestia cu cade fisa pentru unii dintre voi. Poate fi mama, sau poate fi o prietenă, sau poate fi o soră, sau poate fi, nu știu, o mătușă, de ce nu? Pentru unii dintre voi. Persoana care îți va reuși să te facă să vezi ceva ce tu până acum poate n-ai acceptat ca să poți să iei această decizie. Sau poate n-ai văzut. Da? Sau poate ai amânat, pentru că aici vorbim despre o alegere care probabil a fost amânată cu doiul de spate destul de mult timp. Și acum, în urma acestei discuții cu această persoană, da, ar putea să existe varianta pentru unii dintre voi să ziceți, ok, am amânat destul luarea acestei decizii, este momentul să fac ceva. Te va surprinde probabil și pe tine, sau poate că nu este o surpriză atât de mare. Dacă aici vorbim despre aceste persoane care, așa, ca un taur, spunem, autentic, că numește așa cuvântul, își evaluează foarte bine relația și zice, ok, e momentul acum să fac alegerea pentru că am tot amânat-o de ceva vreme. Pentru alții dintre voi ar putea să fie pe plan emoțional într-o conexiune cu cineva. Atenție, pentru că e posibil să vorbim despre unii dintre voi care ați avut o legătură poate la distanță cu cineva sau poate au fost doar conversații cu persoana respectivă și între voi s-a înfiripat ceva foarte puternic. Nu neapărat aș spune că te-ai îndrăgostit, pentru unii dintre voi, da, e posibil să fiți îndrăgostiți sau conexiunea între discuțiile pe care le-ați avut cu persoana asta să fie una destul de puternică. Poate sunt multe asemănări între voi, nu știu, ceva este foarte bine conectat aici. Acum, ideea cu 10 de cupe e posibil pentru unii dintre voi să existe, într-un fel sau altul, surpriza să aflați de fapt că persoana respectivă este deja într-o altă relație, ori este, dacă nu știați că este într-o relație, veți afla acum sau poate nu știați despre ea, despre această persoană, femeie, bărbat, nu are importanță, nu știați despre această persoană care are copii. Ar putea să fie și această variantă în cazul în care nu este într-o relație, pentru că aici avem și copii în 10 de cupe, așadar poate fi asta. Nu neapărat că este într-o altă relație sau că e căsătorită persoana respectivă. Poate unii dintre voi bănuiați că ceva acolo între discuțiile astea, mai ales dacă vorbim despre discuții pe rețelele de socializare, v-ați cunoscut, nu știu, pe Facebook, pe Instagram, nu știu ce plataforme mai există, dar dacă între voi s-a înfiripat ceva doar pentru că prin acest sistem, da, de a comunica prin rețelele sociale, chiar dacă voi bănuiați că ceva acolo nu e tocmai așa foarte la lumină, v-ați făcut că nu vedeți sau nu v-ați ascultat într-un fel sau altul. N-aș spune că e un lucru rău, n-aș spune că e un lucru bun, adică aici nu vorbim despre, băi, o fi rău sau nu o fi rău persoana asta pentru mine, da? Rău, na, rea sau bună. E vorba despre surpriza vine că, domne, persoana cu care tu ai tot comunicat de atâta vreme, probabil că va recunoaște într-un fel sau altul sau îți va spune ceva ce nu ți-a spus până acum. Cam asta este, da? Ceva ce tu totuși bănuiai. Pentru alții dintre voi ar putea să fie o discuție cu mama, în special pentru că regina de monede este figura maternă.
Dacă nu e mama, poate să fie o prietenă bună, poate să fie un văr și așa mai departe, o verișoară, dar despre ceva de genul ar putea să fie pentru alții dintre voi. O discuție confortabilă, îmi vine să spun, care într-un fel sau altul te va debloca emoțional. Aș spune că tu ești foarte conectată cu persoana asta. Sunteți pe aceeași frecvență într-un fel sau altul și poate că sunt anumite lucruri care în trecut nu prea aveați curaj să le discutați cu persoana asta. E bine, în această perioadă vei reuși să clarifici anumite discuții care au rămas cumva așa amânate, nu prea le-ați adus pe masă pentru că nu erați pregătiți, nici voi și poate nici cealaltă persoană. Dar insist să spun că persoana asta poate fi cineva din familia ta, un prieten foarte apropiat sau poate fi o persoană cu care tu ești foarte bine conectat. Un prieten poate fi fără niciun fel de problemă. Cam asta e, dragii mei tauri, interesantă surpriza voastră, nu mai am altceva. O pup, ne vedem data viitoare. Ciao!